Cine a spus miau? Pe covor, în casă, un cățel dormea liniștit. Deodată auzi miau și trezindu-se a pornit să găsească pe cel care a zis miau. Căută prin casă și nu descoperi pe nimeni. Apoi se ridică la fereastră unde văzu cocoșul. Cățelul îl întrebă supărat: Tu ai zis miau? Nu, eu spun numai cucuriu, răspunse cocoșul. Cățelul nemulțumit întâlni un dulău în cușca lui. Cățelul întrebă: Tu ai zis miau? Supărat, dulăul răspunse: Tu nu vezi cu cine vorbești? Mârâi repezindu-se la cățel. Cățelul se opri lângă o tufă cu flori, unde întâlni o albină. Tu ai spus miau? Întrebă el. Bzzz, bâzâia albina. Cățelul se repezi să o muște, dar albina îl înțepă. Cățelul fulgi la marginea iazului și se aruncă în apă. Acolo întâlni un pește și îl întrebă și pe el dacă a spus miau. Peștele nu-i putu răspunde. Dădu din coadă și plecă mai departe. Cățelul, ud-lioarcă, vru să iasă din apă, dar la marginea lacului, pe o frunză de nufăr, o broscuță râdea la el. Ce cățel prostuț! El nu a aflat că peștii nu vorbesc. Cățelul îndrăzni și o întrebă dacă ea a spus miau. Uac, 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 cățel nepriceput, broaștele doar o răcăie, cățel nepriceput. Cățelul ieși din iaz și se duse spre casă. În prag întâlni șoricelul, pe care îl întrebă la fel: Tu ai zis miau? Șoricelul speriat răspunse că el face chiț, chiț, chiț și fugi sub prag. Ajuns acasă, cățelul, ud, se așeză pe covoraș. Din nou auzi miau, sări ca ars și privi spre geam. Văzu acolo o pisică pufoasă pe pervaz. Ham, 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 începu cățelul să latre și sări spre pisică să o atace. Pisica se feri și, coborând de pe fereastră, începu să miorleie. Îi trase o lăbuță și îl zgârie pe cățel. Apoi fugi pe fereastră afară. Cățelul era obosit, ud, înțepat, zgâriat, dar acum știa cine a făcut miau. Se culcă din nou pe covoraș.